trecut podul de la Giurgeni, am plătit taxa de pod, 11 lei pentru mașina mică și din fericire s-a putut achita și cu cardul. Bun venit în portul Dana 1 Mai. În spatele nostru este parcarea pe care am plătit sau pe care vom plăti 20 de lei pe zi. Am ajuns în camera 106 de la Living in Delta din Crișan, Delta Dunării. Avem o cameră cu vedere pe spate, în sensul în care undeva în stânga este brațul Sulina, cel pe care am venit noi cu șalupa. Avem un pat, nu este dublu, este twin. Și avem totuși o vedere, nu știu exact ce braț este aici, însă când ne trezim, vedem și noi apă. Chiar la intrare avem și baia. O baie închisă la culoare, dar foarte, foarte curată. Evident avem și prosoape și strictul necesar chiar. De fapt, strictul necesar, dar nu avem gel de duș și șampon decât aici, în dozator. Asta este probabil o cască. Dar nu pare să fie un gel de duș sau ceva. Avem gel de duș. Ok. Așa că dacă vreți să faceți economie la bagaj și să nu veniți cu trollerul, ar fi ideal să vă luați niște kituri din acelea de călătorie cu șampon, gel de duș. Gânditorul de la Crișan. Mai ți-am mâncat micul dejun și acum ne pregătim să plecăm spre pădurea Letea. 100 de lei de persoană costă această excursie. O să fim 8 persoane. Vedem. Sper să vedem cai. Am ascult. Yes. This Sulina branch is an artificial channel that was digged by people. Yes. Aceasta a fost Dunărea veche și în partea aceasta care era navigabilă în trecut. Doar că au săpat canalul ca să asigure o rută cât mai scurtă și mai dreaptă cu Marea Neagră. This one is the old Danube. It was used before to navigate with ships, and they make the Sulina branch artificially. They dig to be the shortest and straightest way to get to the sea. Peste aproximativ 2 săptămâni va fi un adevărat spectacol vizual, după ce încep să înflorească majoritatea. Galbene, tutto deschide. Este un pui. Este micuț, nu-mi dau seama ce. De Sulina, inclusiv și în Crișan în spate pe care a urmat, în spatele satului, este un drum care se modernizează.
asfaltul este interzis, așa că îl vor pava cu dale. Foarte bine. I have a speed limit of 5 km an hour. Ei nu prea respectă reguli. În primul rând, are cu mult peste 12 persoane în barcă și așa ceva nu se face. Dar având în vedere că nimeni nu ia măsuri să aplice sancțiuni și așa mai departe, e un fel de junglă. Normal, bărcile sunt proiectate să suportă o greutate mai mare decât cea pe care o exploatăm. Dar legea spune că un conducător de embarcațiune de angrement are voie la o capacitate totală de 12 locuri, ceea ce înseamnă 11 pasageri și cu barcagiul 12. Să nu calci în balegă, Andreea, că e plin aici. Am ajuns în Letea și se pare că mai sunt și alți turiști lângă noi. Și uite, cum ne spuneam, nisip. Toate ulițele sunt pline cu nisip, curțile oamenilor sunt cu nisip. Și o chestie interesantă, coșul de gunoi de la căruță. Noi suntem în Dobrogea, deci habar nu are nici ea ce caută aici. Liana grecească, se împletește pe copac, o strangulează, e un fel de șarpe, ca un fel de șarpe, liana grecească. Se împletește singură, foarte rezistentă, înainte se legau corăbile cu ele. E un fel de funii. Liana grecească, iedera, agățătoare, vița de vie sălbatică, hameiul sălbatic, avem și hamei sălbatic, curpenul de pădure. Deci avem mai multe liene, plante agățătoare, să mergem în cer. Ca și flori, mai frumoase, albăstrele avem toporași sălbatici, trandafiri sălbatici, orchidee sălbatice, avem orchidee sălbatice. Nu știu exact cum o numește și sunt anumite porțiuni, da, sunt anumite porțiuni unde poate să crească, din păcate nu putem vedea pe traseul acesta. Care aproape de limitele pădurii. Mai avem șacali și alte animale. Nu mai avem, nu, din cauza șacalului. Ca animale sălbatice avem cai sălbatici, undeva la 2000-2500 de cai sălbatici avem. În toată pădurea, aici rezervate, deci în 2800 de hectare, din totalul de 2500, sunt undeva la 800 de cai. Deci în interiorul gardului. Noi avem șanse să vedem 800 de cai. Deja vedem câțiva din ei. Stau în herghelii. O herghelie este formată de la o iapă și până la 10 iepe. Poate să ajungă o herghelie și un singur armăsar. Un singur șef. Vă dați seama câtă bătaie pe capul lui, nici nu mai vorbesc. Sărac cu 10 iepe. El lucrează tot anul și nici nu-i place. Vă dați seama că deci o iapă, după ce face un mascul și ajunge la vârsta de 1 an, jumătate, aproape 2, șeful de herghelie îl bate și îl dă afară. Acolo ce fac, se bat? Acolo se bat, da. Acolo sunt și iepe și armăsari. Iepele nu pot să fie mulțumite aici. Nu au voie. Mulțumesc! În harem n-ai ce să faci. Deci iapa, dacă fac un pui de 1 an jumate, 2, șeful de herghelie îl bate și îl dă afară din herghelie ca să meargă să facă familia lui. Da. Dacă se duce, rămâne în herghelie. Din cauza asta, o herghelie poate să ajungă la 10 iepe. Deci iepele fac o altă iapă și o treia mai departe, și mai departe, și mai departe.
Este pe locul 2 ca vechime. Are 600 de ani stejarul aici. 600 de ani. Stejarul Călugă. Da, da, cam așa. Este pe locul 2. Cel mai bătrân la noi stejar, cel mai bătrân copac în același timp, are 800 de ani. Acesta e pe 2 cu 600 de ani. El a avut 3 km de aici. Restaurant Casa Viorica. Meniu 60 de lei de persoană. Victoria. Așa. 60 de lei meniu de persoane, dar poți să te Care include un borș de pește, pește prăjit și niște gogoși. Noi ne-am luat doar gogoși. Eu să te calci calul. Uite, a uitat să claxoneze. 1965. Hai, vede și mie o gogoașă. Hai că ne prinde ploaia, am zis că scăpăm, dar o să mergem ca pe Titanic. Pe valuri. Nu știu dacă ați mai văzut, dar avem aici porumb care crește în nisip și probabil roșii, cartofi. Pelican. Acum am intrat în lacul Merhei. N-au curent, n-au nimic. Se pot observa și sculele lor de pescuit. Bateriile de la mașină le vezi? Alea-s bateriile, nu? Alea sunt beci puse. Sănătate! Uite plastic. Aici? Uite o găină acolo. Și pescuitul e interzis aici, să nu? În delta. Da, acum 2 luni, ce a zis că 2 luni de zile cochiduțe că să le punicele. Dar aici lângă casă nu se pune, probabil. Da. E considerată o excepție. Așa. Poți face un stop, o să pune iară, dacă se sfârșește, o să te lași ridici și un pic o să nu lași bățul. L-a prins? Da? Înseamnă că a fost ceva. Iarbă. Am făcut o oprire și la Mila 23. Alexandru, ce părere ai de Mila 23? Dar ce prost gust am văzut, nu e prea frumos. Mai frumos e la noi pe Tarla. Chiar dacă suntem limitați, măcar avem liniște. Și aici ce nu ți-a plăcut? Ce ți s-a părut de prost gust? Discoteca, toată lumea urla. Hai să dăm un cadru și la discoteca. Haideți cu noi. De fapt este o nuntă. Și acolo l-am văzut pe Dorel. cel de la... Românii au talent. Hai să mergem în partea aia. Hai. Dar hai că avem doar 15 minute, că trebuie să plecăm de aici. Să ne ducem la noi în curte, nu? Da.
barca cu băutură. Ce zicea Nemila 23, exact ce zicea. La fix am plecat când s-a răcit în delta. Da, este a treia zi pentru noi în care suntem în delta și din fericire să spunem că nu mai stăm noi aici, vremea s-a înrăutățit în sensul în care s-a înnorat și cred că stă să plouă. Bine, și ieri a plouat, dar... Era cald și suportabil, am ieri în 3 sferturi, acum am trecut la blugi. Lungi. Lungi. Și cum ți s-a părut experiența Delta Dunării, fiind prima oară pentru tine, Alex? O experiență de să mai revin, de revenit. În Delta Dunării nu e genul de excursii care vii odată și știi că nu mai vii, 5 ani, 10 ani de acum încolo. Pentru că tot ai zone pe care să le explorezi, zic eu. Exact. Sulina, Pădurea Leta, am bifat-o ieri. Dar Sulina nu. Sulina nu. Brațul Sfântul Gheorghe, care este pe partea cealaltă. Nu. Mai avem de văzut multe în delta. Dar ideea e că ești limitat, cel puțin la cazarea noastră, pentru că noi ne aflăm pe malul stâng și nu avem acces nici în stânga, nici în dreapta. Ai acces, dacă vrei, puteai să-i rogi pe cei de la cazare să treci peste drum. Sau dacă voiesc să o iei în not. N-am vrut să facem treaba asta. Da, pentru că depindeam de cineva să ne ducă, să ne aducă și am preferat să rămânem local. Cum ți s-a părut cazarea? Nota 10 plus. O altă locație. Este în top 3 cazări din 5. ultimul an? Da, top 5 cazări din ultimii ani. Ultimii ani. Ai reveni? Da. Dar nu anul viitor, peste 2 ani. An de an, de fapt nici nu știi. Cred că aș reveni chiar și anul viitor. Te pasionează pescuitul? Deloc. Îmi place mai mult să mănânc pește decât să stau să-l prind. Și cam cât pește ai mâncat tu zilele astea? Sâmbătă pește, duminică pește, luni... Luni când ai? Azi e luni. Azi e luni, da. Azi n-am mâncat pește. Sâmbătă, duminică. Cât a costat cazarea? 900 de lei. 2 nopți. Prin agenție. Dacă plătești direct la cazare, ești mai ieftin cu 200 de lei. Plătești 700 de lei. Și ce ai avut inclus în banii pe care i-ai plătit? Mic dejun. Plus Vibe-ul, Remi, Macao, Baldachine, scaune, Mob expert, voie să spui. Da, se vede că cine a ales să-și construiască aici o pensiune a avut bani de investit. A fost o sumă destul de mare din ce am înțeles și culmea e că se vede. În sensul în care chiar am observat că pereții pensiunii, sau mă rog, hotelului ce este, sunt făcuți din cărămidă, lucru pe care nu îl întâlnim foarte des la cazările de pe pământ, să spunem, cum am avut experiența Iașului, când pereții erau fix din rigid, se auzea orice mișcare, orice scârțit de parchet, orice zgomot. Eu mă tot uit în spate că trebuie să vină barca, în 5-10 minute ar trebui să ne vină barca care să ne ducă în Tulcea. În Tulcea, la portul Dana 1 Mai, este o barcă MOV, la fel ca cea cu care am venit. Sperăm să vină înainte să înceapă să plouă. Poate să vină și că plouă, important e să nu ne uite că pe cei dinainte, care aveau rezervare la 10, barca aici funcționează ca un autobuz. Sunt și rezervi la ora la care vine să te ia. Ești ca la tren, ca în gară. Ca la tren din 2 în 2 ore. Băieții de 10 i-au uitat aici, au uitat să ia. Noi n-am pățit-o data trecută, acum sper să nu pățim acum. Dar cred că era cât pe ce data trecută să rămânem și noi în port. Dar am avut noroc și a venit barca să ne preia. Și acum așteptăm. 120 de lei costă transferul până în portul Dana 1 Mai. Persoane? Da, durează aproximativ o oră.
La unele bărci trebuie să porți mască, la altele nu. La momentul filmării acestui clip, masca mai trebuie doar în spații închise. Chiar dacă ești vaccinat, chiar dacă nu. Vedem ce se întâmplă de mâine, peste o săptămână. Poate se elimină de tot. Ideea este că și în pensiune este obligatorie masca în interior. Da. Deci se conformează masă, lumea pentru... Civilizat. Când mergi la masă, îți iei mâncarea pe farfurie și după aceea frumos o dai la o parte. Există angajați care se preocupă de eliberarea mesei sau la prânz, la cină, îți aduc mâncarea din bucătării, adică e o chestie organizată. Deci, din punctul meu de vedere, și-a meritat banii, chiar dacă pentru unele persoane ar părea mult, 450 de lei pe noapte, pentru o cameră dublă. 350, plata direct la proprietate. Da, dar dacă plătești cu vouchere de vacanță, card de vacanță pentru cine mai are, atunci prețul urcă prin Travel Minute, pentru că există un comision al agenției. Prin Travel Minute, dar dacă ai card Sodexo, poți plăti direct la proprietate la prețul de 350 de lei. Da, asta trebuie vorbit înainte cu cei de la pensiune. Pentru detaliile actuale. Se schimbă periodic. Frecvent, da. Frecvent. Da. În rest, pensiunea foarte curată. Și îmi pare rău că acum, pentru că se arată vremea atât de urâtă, nu pot să mă mai dau un leagăn. Nu mai este perna pe el. Și nici n-are sens să o mai cer pentru 20 de minute sau cât mai e până vine barca să ne preia. 10. Asta fiind spuse, ne vedem în portul Tulcea. Portul Dana 1 mai Tulcea. Și pentru brațul Sulina vă recomandăm să treceți pe la Living in Delta. Nouă ne-a plăcut cazarea și chiar o recomandăm. Nu este o chestie sponsorizată, este pur și simplu experiența noastră de oaspeți. Pentru că, repet, am achitat tot ceea ce am consumat. Bye! Am ajuns în portul Dana 1 Mai, în mediul nostru favorit, după ce am parcurs un drum de aproximativ o oră de la cazare până pe pământ. A fost un drum cam zbuciumat pentru mine, cel puțin a fost foarte rapid. A fost zbuciumat pentru că cred că vremea a fost cumva nefavorabilă. A început să plouă, ne-a prins ploaia pe drum, pentru că bărci nu au fost atât de multe pe canal. Însă am plătit parcarea 45 de lei de sâmbătă până luni, sâmbătă, duminică 20 de lei și 5 lei pentru că am depășit cu jumătate de ora la care am venit. Deci noi am ajuns sâmbătă la 13:31, dacă plecam la 13:31 plăteam doar 40 de lei. Dar așa am plătit 5 lei în plus și avem dreptul să ieșim la 14:30. Adică peste aproximativ 45 de minute. Se încălzește mașina până atunci, că e cam frig afară acum. Deci ai plecat despachetat de acasă? Da, bine că mi-am luat blugi. Lungi, da. Lungi, da. Și geaca? Geaca este acasă. În cuier stă bine, nu? Da, bine, a fost cald până acum, dar suportăm. Da, deci sfatul meu cel puțin este să vă luați ceva mai gros când plecați acasă, ceva impermeabil, pentru că nu se știe când vă prinde ploaia sau pur și simplu fiind lângă o apă la cazare, e bine să fiți un pic mai îmbrăcați, nu așa desmățați precum Alexandru, domnul de aici de față. Da. Cam asta a fost plimbarea noastră în Delta, cu plusuri, cu minusuri. În principiu, hai să spunem că au fost mai multe plusuri, deci și-a meritat tot drumul până aici, a meritat să venim. A fost o experiență nouă pentru noi. Bine, eu am mai fost o dată, pentru Alex a fost chiar prima dată. Așa că avem cumva pe listă să ne și reîntoarcem. Pe curând! La revedere! Parcarea de la Casa Sindicatelor, o parcare unde am citit că se inundă mașina, poți să te trezești cu mașina inundată. Nu știu dacă plouă de jumătate de oră, dar cam te găsești. Și un personaj îmbrăcat așa ca mine, aproape fosforescent, nu o să vă ceară bani de parcare, pentru că există un tonomat unde se plătește 5 lei pe oră. Nu, 5 lei toată ziua. 5 lei toată ziua. Nu de restul, am plătit pentru 10 minute, am plătit 5 lei, asta însă, e. Tot aici în centru există o pescărie, pescăria Delta Dunării, de unde puteți cumpăra scumpie la 20 de lei kilogramul.